Bun, sunt gamerul Fantom și așteptăm momentul potrivit ca să asta. Bun, deci acest joc The Walking Dead mi-a fost recomandat de un prieten. E mare fan al jocurilor cu zombie, cu horror, cu așa mai departe. Din jocuri se joacă tot de jocuri, face să la ele canalul lui și mi-a și mie jocul ăsta. Și o să vă... Bă, boule, nu am pui mei, nu trebuie. Total 2 episoade. Bun. Bun. Jocul ăsta eu vreau să vedem, nu vreau să răspundă. Și nu știu ce să-i fac. Și nu răspunde. Am bucur că este, dar doar. Pe nas că sunt pun pauză. Dar între picioare, orații. Îmi pui înainte să pun cineva. Nu știu ce fac. Dacă aveți un eu la nivelul capului. Să-mi pici. Survive. Pui mei. Nu am putut să mă uit în continuare. Am să borăsc. Jocul în sine nu este chiar atât de horror, dar videoclipurile nu am spus nimic. Nu știu de chestia asta. Dacă nu se încarcă, atunci am duc spere. După nu se încarcă. Din moment ce merge așa de greu, o instalez, fac serie la alt joc, iară, ori nu știu. Deci eu sunt gamerul Fantom și am făcut mic. Hai! De ceva urile. Aud sunete, nu mișcă, nu. Deci cam așa se joacă jocul. Sper să vă placă. Dacă nu, spuneți-mi că nu mă supăr. Data, nu mă criticați. Lăsați în pace chestia că nu mă uit la videoclipuri, am motivele mele. Jocul ăsta merge foarte greu, deci nu spun că nu e un joc fain, dar cred că, mă rog. Deci eu sunt gamerul Fantom și am făcut un joc cu imposibil.